Nimbo era un nor foarte ciudat. În timp ce alți nori scădeau ploaie sau zăpadă, Nimbo lăsa să cadă mici suluri rulate. Nu erau mai mari decât o degetă de la unghia unghiei și fiecare avea un hartă secretă desenat cu cerneală curcubeu. Într-o zi, un băiat pe nume Lucas a găsit unul dintre aceste suluri în parc. Harta arăta o potecă care se termina în bucătăria bunicii sale, cu un X mare desenat pe borcanul de fursecuri cu fulgi de ovăz și stafide. Lucas a zâmbit și a urmat indiciul. A doua zi, Sofia a găsit o hartă către sală. X-ul marca coșul cu mingi. Înăuntru a găsit un pui de cauciuc care râdea. Secretul: Nimbo se hrănea cu fericirea copiilor și o folosea pentru a desena hărți care îi ghidau să redescopere gusturi vechi uitate. O prăjitură, râsul unei jucării, un colț de lectură. Într-o zi, Nimbo s-a simțit obosit și s-a lăsat să cadă. Atingând pământul, corpul său de bumbac s-a dizolvat în 10.000 de mici chicotelicare se întorceau spre cer ca niște bule. Ți-a plăcut secretul ascuns în Nimbo Cloud? Dacă ți s-a părut această poveste distractivă, dă-i o notă și comentează. Unde ai vrea să te ducă una dintre hărțile secrete ale lui Nimbo?